Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Pocket Edition. Acesta este skinul meu de Crăciun. Dacă aveți Minecraft, vă asigur să luați skin-ul de Crăciun înainte în chest. Să luăm tot ce trebuie, dar, bun, ce zice aici? You need free key. Ok. Să vedem ce scrie aici. Throw the brick. Ce? Throw the brick. Okay, no. Made by Mason. Hello, I would like to play a game. The clock is 4 years. Ok, bine, nu contează, știu ce trebuie să fac. You need 3 keys. Ok, dar îmi trebuie 3 keys, dar tot de le iau pentru că aici nu am nicio ieșire decât aia și n-am absolut cu ce să mă urc. Oh! M-a dat o lopată, nu? Da! De asta mi-au dat o lopată. Olo. Ok, lasă să ardă. Ce zice aici? Welcome to the next game. Bla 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 bla. Ce zice aici? Find the key. Ok. Deci am... Care? Asta cheie? Nu este deci. Aici nu știu ce să văd. Dar dacă aici e ceva suspect. Aici doar așa de design. Ok, aici am ok. Că grei valori de asta am găsit. Ce ziceți? Chei. Oro. Stai. Trebuia să pun cheile. Una, off. Field controller. 1, 2 și 3. Am pus. Acum asta trebuia să fac. Am făcut. Hai mă. Ok. Deci aici presupun că e un labirint. Interesantă mapă. Sau nu e niciun labirint. Ce nu ne trebuie în chest. Astea le păstrez să le de la început. Deci, ce zice aici? Winner. Winner.
Cred că e o mapă care se juca a doi, dar nu, cred că de asta, ok. Be careful, 5 me. Or kill me. Vrei să te omor? Omor, nu-i nicio problemă. Dacă zice să omor, Billy. Billy, cum ai fugit că te omor, Billy? Ok. Ce aici? House, casa mea. Pita, kitchen. Am o sabie de ce face bura. Verific și foto. Nu pot să le deschid. De ce nu pot să le deschid? Nu pot să le deschid. Hai, dar stai că pe 0.3 nu merge să deschid. Ce zice aici? Kill the Jew. A murit! Oh my god, stai că ia fă casa. Aproape. Că virgulă. Dacă dau foc acolo de casa. Ha, ha, ha. Asta-i tot. Ciudat. Nu pun. Cât e episodul ăsta? E prea scurt. 6 minute. Să lăguită-l. Uite cum mi s-a lăguit. Se pare că Minecraft-ul a avut o problemă. S-a lăguit lumea aia. Cred că cam asta a fost, se pare. Se pare, nu știu. Că da, atâta e că nu mai e unde să te duci, deci da. Ce să spun mai mult decât asta. O să, nu cu spatele, cu fața. Cam arăt cu acest video, dacă vă uitați, apăsați pe like. Eu am fost Sofia, ce drăguță cu skin-ul ei. Noi ne vom vedea data viitoare. Mă mor singură.